pe aici nu e, așa e, deci mai aproape e lângă el. Tot treabă nu bagă și da. Hăi! Ia-te aici să pornești și mai zici. Nu te să pornești, chiar te faci normal. Salamai! Vai lá, moça. Hai bate tot! Până doar, stai la unul, stai la mea, stai! Doamna, să bag țigară. Hai bag-te acum. Hai mă, ce mă, mă lăsat e dat să pune? Să unde am prins-o așa ce-am votat? Tace! Băi! Bă! Parcă se prinde unul în capul lui! Pune-te pantalonul că-l fac! Nu mă doar la Vasile. Zie, mă doar la Vasile! Mă doar la Vasile! Atunci dacă parul să oprești ploaia. Băi, mă spune ăla că să oprească tot! Ăla mai faci? Da! Păi îmi faci pantalonul! Hai de aici, nu se pe Păi dai stele, nu stele! N-ai ce ca ce măcar! Scoate-și pe ce se spune! Mamă, da, auzi, dacă vin mă să o pare de asta, ești prietenul meu, mă, hai mulți ani să dai Dumnezeu să-l toate la rândul. Am făcut bine să mă dau de ascultat. Prețul! Prețul! Eu... Bă, de poză la asta!